Ăsta este mega popular, mega popular. Da. Real mai șmecher. Da, dacă nu știi. I-a zis. Dacă nu știi Vine de ce. minte la casa, știi cum s-a dus? Rachetă. Da, aia am depășit până ce adopt Miu. Da. Am depășit până ce adopt Miu. Da, depășit la tot mi-a depășit multe chestii. Copilul Spider-Man. Avem pe aici pe Madeline. Unde te go? Care e copilul meu, Spider-Man. Da, ce dacă... Baby. Dacă nu știi de ce alegi e facea din cauza că pe mine e mata, poți să-ți bagi tu caracterul cum vrei pentru... Nu contează. Vedeți, scrie aici, casă dulce, casă. Da. Asta e o cameră secretă. Da. Avem pești, avem scaunele, avem pătuți, avem toate. Vezi, intrați acolo, unde se vede. Asta e casa, să Am știți. ieșit puțin. Asta e și mineul. Am ieșit puțin la centrul la loc. Ok, avem boxe. Avem, în spate avem dita mai caruselul. Nu se numește, cum caruselul. Am luat cum se numește. Carusel. Caruselul. Leagăn. Da. Nu leagăn, toboganul. Tobogan. Ai un parc, avem un parc. Avem pacă spate. E și uite ca să este super mult. Nu știu de ce era pe mult. Na. Mă, paie, unde că să mă duc, mă dă. Ce șmecher este. Șmecher. Na. Ok. Seiful, începătul. Hai nu mă, acolo, asta e bucătă. Bă, eu mă încurc chestiile, unde le încurc. Le încurc pe unele. Sulica, o do pitita, o do pisichitana. O să pitita, o să lacrima, o la hiroshima, o la yoramata. Ne jocăm da muda, staga leu pareto, cada iodaiță și apuiță. Avem găt o casă. Mi zaporița, mânții. Zaporița. Da, o cărută asta. Uite, nu știu care e faraua. Hai, că e cu cineva, așa o să fac. Asta? Bun, să pasă mai puțin. Uite, că asta fiind lângă biserică. Okidoki. Dați un pic. Luna Haic. Spider-Man, Spider-Man. Spider-Man, the Spider-Man dance. Dai, Vire. Ai făcut caca la baie? Da. Da? Da. Bine. Păi iei urina acum.
Stați un pic. Da-na-na-na-na-na. Cât timp filmezi? De 5 Te secunde mai duci la baie. și câteva secunde. 20 de secunde. Era cald și acum se cald. Se vine? Bine, tu zici ce așa de pe ei. Termină ce filmezi. Mai bine. De 5 minute, de 3 minute. Bă, dar unde ești? Vine aici. Dacă nu ți zice, avem caracterele apele cât în alte episoade din cazul PP. Minigame mode pe ce faci. Caracter cum vrei tu. Trebuie să faci ce, poți să faci ce, trebuie să faci pisică, poți să faci pisică, trebuie să faci iepure, poți să faci iepure. Am 7 ani. Poți face cum vrei tu, nu te... Jocul nu are o limită, are limită. Are o singură limită, banii. Jocul ăsta are chestii cu bani. Asta care e o stăuță, costă Roblox. Aici și alte. Chestia astea costă Roblox. Eu niciuna. I-am Roblox. Se scrie 7. Glin, cădăna, dădu, budănan. Am scris ce numele cum merge. Ce numele cum este la canal. Da. I think that they go to random. Nu unit. Nu s-a sunit. Bă, da, e unit. Ce unit să... Go. De unde trec. Da, pues așa era. Așa este. Că nu, așa e, de cum am eu. Da, nu mai știu. Nu, așa e. E faciu. Nu e. Nu contează. Dar după nimeni nu te dai seama ce ai scris acolo. Mă, da. Ba da. Ba da. Da. Uite-te pe primare. Bă, ce are mă camera mea? S-a bucuit camera sau ce? Poate fuțui camera. Ia îmi face fuțui. Ape să ies. Da. Ape să și Uite, așa ai. Ok. Da. Pe să este... Da. Ai bun, da, să ne confine spedis. Ziceți, nici confine. A, tu n-ai oprit primarea? Încă nu. Hai că n-ai dat pauză? Nu? Am dat, o să dau Finance Freddy's. Deci când... Deci, oameni, sunteți oameni buni? Finance Freddy's. E un joc destul de popular. E destul de vechi. Sunt multe jocuri interesante, dar Finance Freddy's... Uite cât de tânăr ar fi, oricât de bătrân. Nu mai știe Finance Freddy's. Dar din chestii pe fundal, să știți, e o problemă mică. Am zis de chestii pe fundal, nu e nimic, știți, dau un clip. Nu, ce credeți pe YouTube, ne vedem. Am și YouTube și ne-a zis, Am intrat și eu acum. de data asta eu nu mă fac, de data asta eu o să mă fac gardianul, data trecută tu te-ai făcut gardianul. Că pun, eu să-mi iau camerele, o să ne iau și o mască. Eu am
ce? Cam la uite cum e jocul. Nici măcar nu merge să faci un pas. O filmat. Data, nu știu câte secunde, am dat câteva secunde. Ok, haide să ieșim. Primul merge. În pauză la filmare. Tu? E bine. Ăla cam... Două după prea vreme. Acum trebuie să ne aștept. Nu se facă pe omor. Ce fac? Ce că n-am prieten. Nu e prieten. What? Acum am prieten. Cred că nu te încărcați prietenii. Nu e copilul. O să ne descurcăm bine. Așa mă dă. Nu ce fac cu buta. La bătaie ce mai tare. Ne jucăm de pe telefon, dacă vedeți că avem un pic de lag. Ne jucăm de pe telefon. What? Trebuie să atâtăm 50 minute, ori atâtăm până trebuie să atâtăm până intră toți în joc. A, da, era creș. Nu pot filma mult data. Cât să mai filmăm un clip? Un joc cu data, bine mai mult? Ăla nu e creș care este la data cu... Dar mi-a dat o fată. Adică zici că s-a deconectat. Nu vreau să mai reconectez. Asta nu știu. Haide facem cinobi, că noi n-am făcut obiuri. Haide puțin, cât ai primat? Tu poți primi parcă cei pe minute? Da. Nu? Nu pot să închid. Să pa. De ce? Să prima 2 pe minute. O să mai filmez un pic. Filmez un parcurs. Cât ajung la? Să-i ajung. E lung scurt. Nu-i foarte lung, nu-i foarte scurt. L-am mai terminat pe un cont. Două conturi. Bă, ai. Nu te camera. Că nu prea am semnal de net eu. Eu am semnal de net. Nu, am murit. Bună. Bă. Bă. Sărim și sărim. Alunec. Efectiv alunec în continuu. Alunec. Tot aluneci. Eu vreau să pici pe mijloc să nu pici. Da, unde mai pici în lavă. Eu am picat 100 de mult. Nu știu câte minute. Dar de ce nu mă accepti? Da, te aștept aici, pe butonul ăsta mă dă. Ok. Am avut lag. Și de ce mi-a sărit caracterul aici? De ce? I-am sărit ce mi-a sărit aici. De ce să ai altcumva? Bă, încă ai costumul. Nu ai costumul. Da, încă mi-apare un pic costumul de Spider-Man. Bă, ce nu te-a spus costumul. Yeah! Ți-a că trebuie să pici pe mijloc. Foarte easy. Aoleu, ia să pic. Ne urcăm aici sus. Am să trencul și fugim. Nu, deja. Mă duc eu. Aoleu, săritură, săritură. Mă Sus duc, jos. dică. Mă du-te, tică. Mă duc în altă cameră. Stai în camera asta, eu mă duc în altă cameră. Terminăm în baterie. Și mă duc. Ce asta? Terminăm baterie. Uita, așa. Apă. Acum am ce n-am de...
What? Ok. Câteodată n-am câteodată. Nu mă pot fi mai mult, dar pa! Pa! Mă mai bun.